Yeah. Destul de mulți pereți ca să fiu cameră. Bad Heaven, demonul Gales, demonul Hales, fake-ul, n-am piesă cu două take-uri. Pula în public, am ca bublic, suspect, voia să mă scup ca Rubic. Zine din Zidane a zis Zăubă, zine din Zidane zis Zăubă. Destul de mulți pereți cât să fiu cameră. Ea are doar 2%, n-am o ligură șcata cam de când mă lotam cu măști din găști. Ascultătorule, să-mi sus pula dacă crezi că mă cunoști din crești. Când mă vezi știi că o să fie fire parfum. Nu-ți pompier, dar se parfum. Ți-e dă pace pis, dar se parfumează cu scandal. Pe oribil parfum negru supernatural. Distactatații albă și scrie sematul copac, nu dai supernatural. Ești doar un nou în cuflă, că își credea cumva o dai forța, tras de pur. N-am mă stâmpă, n-am mă stâmpă, n-am mă stâmpă, n-am mă pici pe n-am mă stăie un geamic, păcătos ca geanic. Te fac ca pe paste, ești nesimțită. Ți-o dau pe blas pe nu copii, nu cobi. Să te dau pe blăstă-te. Fac de te lași de basket, Kobe. Dă-te-n pula mea, eu nu dau copy-paste. Dă-te-n pula mea, sunt la pic, nu mă ștergi cu pic, sunt la pis la zul. Dă-te-n pula mea, ești pe la pula.